Haide! Eu nu merg pe aici, coi! Uite-o leacă! Cea mai șmecheră plajă din istorie! Vai! Și mă... O inundă! Mașina lui Victor! Hai să mergem pe aici. Gata, tati, stai de azi! Mergem cu vapor de acum. Hai în pula mea! Luăm colac de salvare, mâine parcă vă dacă plouă așa în continuu, ne scufundăm, nu mai mergem. Crezi că până mâine o să fie inundat? Cam cât de tare? Cam până la ou. Crezi că canalele o să mai suporte atâta apă? Nu, în niciun caz. Dacă nu suportă sperma mea, nu suportă nici apa. Vreți să controlăm canalele din această parcare? Nu, în niciun caz. Nu pun mâna nimic, apă, nimic. Uite-lea că încearcă oamenii să desunde. Haideți să filmăm în continuare. Acum călcăm prin baltă. Interesant. Hai, ce mai cald! Ce bine e! Hai venit și eu încă. Pe mine m-au pus dracu! Să mai rămânem. Când eu ți-am spus să nu plecăm, cred că nu mai ajunge acasă. Ui, unde-s canalele? Acum îți băgăm mâinile și ne încălzim. Raga, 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 raga. Era un canal aici, frate. Eu, mai relax. Vai! Adi, unde crezi că mai este apă atât de multă? În intersecție în Dacia. Cred că stai să ajungem noi în intersecție. Ia uite-o leacă. Fața am. Zici că e roata al tramvai. Dușul care l-ai făcut a fost cald sau rece? Foarte rece. Parcă am intrat un pic de zăpadă, de-abia nu o făcut. Dacă va fi film băgat pe YouTube, ce crezi că va zice lumea despre această vreme? Pentru că este foarte periculos să stai în această vreme, doar că noi suntem niște marinari. Și ne trebuie un colac de salvare. Crezi că Bufon s-au dat la picioare în timp ce filma? Da. Și îl va Dumnezeu în Hristos mătii, Adi? Ah!